Iar România va primi 17 milioane de euro de la Uniunea Europeană pentru încurajarea consumului de fructe și lapte în școli. Finanțarea vine în continuarea programului care se desfășoară deja de câțiva ani. Din păcate însă autoritățile nu-și dau interesul să asigure hrana atât de necesară copiilor din mediul rural. În multe județe licitațiile pentru achiziția de fructe sau lapte nici măcar nu au fost demarate, deși primul semestru școlar se află aproape de final. În tot acest timp, la oraș, un elev joacă fotbal cu cutiile de lapte, spun reprezentanții părinților. Binecunoscutul program Laptele și Cornul există doar pe hârtie în unele județe. Deși sunt bani, autoritățile locale nu s-au grăbit să îi acceseze, ori licitațiile au fost demarate târziu. Cum se întâmplă, de exemplu, în județul Constanța. Aici, Consiliul Județean a început licitația abia în luna noiembrie 2018, adică la mai mult de o lună de la începutul anului școlar. Așa că, în continuare, cei 75.000 de copii de aici nu primesc lapte și corn. Când ultima dată ai primit laptele și cornul la școală? Cred că prin clasa a 5-a, cam așa, cam pe la sfârșit a fost ultima dată, de atunci n-am mai văzut. Și acum ce clasă ești? A 7-a. De exemplu, când copiii și-au terminat pachetul sau nu au pachet la ei, li se dă acest corn, lapte sau măr și poți să-l mănânce pe drum sau acasă. Dacă la țară, lactatele și fructele ar fi reprezentat pentru mulți copii masa de prânz, în marile orașe, în schimb, acestea sunt risipite de cele mai multe ori. Cornul era foarte bun și laptele la fel. Și îmi plăcea. Toată lumea se bucura, în afara faptului că de obicei se băteau cu cornurile și cu laptele. Acum Uniunea Europeană va aloca 250 de milioane de euro țărilor din blocul comunitar pentru programul de încurajare a consumului de fructe și lapte și pentru sprijinirea producătorilor locali. România va beneficia de 17 milioane de euro, dintre care 10 sunt pentru lapte. Este a treia cea mai mare sumă repartizată unei țări. Și totuși, autoritățile române nu fac tot ce trebuie pentru ca elevii să se bucure de alimente. După lapte, cornul și mărul în școli a urmat programul Mierea, care a fost amânat de guvern chiar la finalul anului trecut. Inclusiv masa caldă rămâne un vis frumos pentru multe unități școlare din mediul rural. Numai la noi în România se poate întâmpla așa ceva. Bugetul alocat nu a fost consumat. Deci este pur și simplu, este de noaptea minții cum unele comunități locale nu au vrut să facă minime investiții astfel încât să asigure o depozitare corespunzătoare pentru aceste alimente. Reprezentanții Ministerului Agriculturii, dar și cei ai Ministerului Educației, dau vina atât pe legea achizițiilor publice, care complică procesul de licitație, cât și pe autoritățile locale, care au demarat procedurile pe parcursul anului școlar. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.